Focul lăsat nesupravegheat poate conduce la nenorociri. O familie din Schitul Golești a făcut curat prin grădină și a dat foc la resturi și gunoaie chiar lângă o magazie de lemne. Proprietarii gospodăriei au lăsat focul nesupravegheat și au intrat în casă, la culcare. Spre miezul nopții, focul s-a extins și a cuprins magazia de lemne. O vecină a văzut fumul gros și a sunat imediat la serviciul de urgență 112. Imediat au fost trimise două auto speciale cu apă și spumă și un echipaj smurt de la Câmpul Lung. În ajutorul acestora au intervenit și pompierii voluntari din localitate, împreună cu primarul Vasile Miriță. De aici a făcut un pic de curățenie prin grădină, a făcut focul, s-a ars vegetație uscată, a rămas niște tociuni, probabil că a adiat un pic vântul și uitați-vă că a luat foc o magazie în care erau și materiale combustibile, lemne și alte deșeuri combustibile. Bine că s-a anunțat și serviciul voluntar, au intervenit câțiva băieți, pompierii au fost operativi și incendiul este spre lichidare. Împreună cu câțiva colegi, am venit mai târziu că să mai departe, am fost anunțat de către domn primar și de către pompierii militari din timpul serviciul 112. Am venit aici la fața locului, deja erau 2-3 colegi de-ai mei, erau la treabă, stingeau și au putut și ei cu furtunele de la pompele de casnice. În urmă au venit pompierii și am dedus și noi că în timpul zilei s-a făcut un foc în curte pentru curățenie, pentru ceea și au rămas jarul tăciunii, noaptea a bătut puțin vântul și s-a întins la magazia de lemn. După localizare și stingerea incendiului, pompierii au constatat că vinovați pentru producerea incendiului sunt chiar proprietarii gospodăriei de unde au pornit flăcările, care au cuprins și o magazie de lemne de circa 12 metri pătrați, aflată în spatele casei și care începuse să se întindă și la acoperișul magaziei unui vecin. Din fericire, nu au existat victime.